Bună ziua! Ciuciu! Suntem la plimbare. Mergem puțin în parc cu Natalia și cu câinele nostru Ciuciu. O plecat soarele, s-a cam înnorat între timp de când am venit de la lucru. Dar e încă cald, e 18 grade, e plăcut. Bate puțin vântul și merge puțin. Sper să nu ne prindă ploaia. Dar eu tare am vrut să mă duc, fiindcă e vreme faină și vreau să vă comor într-o pomii. Uite, Angie, ce-l construit aici. Ce repede l-a construit. Repede, aici la școală, dar fosta școală. Fosta școală generală 2 e cumpărată de Aurel Vlaicu și au făcut aici în curte niște clădiri mari. Aici e sinagoga evreiască. Trecut pe lângă ea, pe strada Cozia. Ce se întâmplă aici? Mami nu a vrut să vină cu noi în parc. Au zis că vine ploaia, dar ce face doamna acum? Ce se întâmplă cu traficul ăsta? Ce să faci acum? Toată lumea pleacă acasă de la muncă. Aia. Foarte bine moto. Da. Evit circulația. Ce miroasă, Ciuciu? La câine. La câine? Apoi ce vei să miroasă? Mâță? Câine, uite ce. Așa, e? Am evitat atâta aglomerație. Pentru că aici s-au lovit, că este în plastic de la mașină pe jos. Ce să faci? Doamna e cu trotineta la semafor. Tare. Așa, n-am voie să parchez aici. Uite, Angie, ce fain. Ori făcut. Mama mia. Mama mia, Natalia. Oamenii îți bate meu, zice, ce face omul ăsta? Eu caut parcare. Este pe partea cealaltă și nu pot să mă duc acolo. Unde pot? Că
dau cu spatele, dar pe pot de ăștia. Hai că pot acum, cred. And action! Bună ziua! Am venit cu copiii noștri la plimbare. Da. Copilul numărul 1, copilul numărul 2. Da. Mă, Giugiule, ce-ți place ție acum? Da, și care iarbă, nu mai știe unde să meargă, încotro. Abia așteptat să iasă la plimbare. Fiecare fi de iarbă miroase. Hai, Natalia! E un timp să duc la plimbare din cauza că mă trage în toate direcțiile. Da, și mai ales dacă vede un câine mic. Dar trebuie musai Daci să-i pieptănăm. Trebuie, da. De fapt că nu-i soare, dar e frumos, mă resortă în fric. Ia și coșul de gunoi cu el. Hei! Ciu-ciu! Hai că se colegi iarbă, hai! Zici că nu mai e și de ani de zile. Păi nu mai și de așteptam, nu? Da, dar de toamnă nu mai a ieșit el. A, când am fost ultima oară la pădure cu el, mai țin minte. Că am fost la pădure cu el. Dar chiar, uite ce fain au făcut copiii acolo, mama, uite, vezi? Uite ce frumos au făcut, super, cu flori de primăvară. Vezi ce frumos au făcut. Oh, Angie, ai grijă! Aoleu! Ciorile! Da, e plin de ciore aici. Și la noi în centru e plin de ciori. Am pus mașina acolo în curte la spital municipal să spun. Plin de ciori. Tot împrășteat. Împrășteat. O murdărită. Ciu-ciu! Începe să plouă. Nu se poate. Picură o leacă. Da, da. M-am dat șapca. Crezi că nu că iasă soarele. Da. Păi o zis, chiar am auzit că o să plouă mai spre seară. Păi dar nu-i seara acum. Păi nu, tot. Uitați ce fain a înflorit pomul deja. Wow, ce fain a înflorit, super! Uitați! Ce frumos a înflorit! De primăvară! Ui la ăsta ce face! Ce, Natalia, ce găsit acolo? Hai că mergem acolo, hai! Hai mă, că mai sapă cineva de acolo. Uite ce viteză are ăsta micu. Vitezoman. Ar trebui să fie aici poliția cu radar. Natalia! Hai pe aici, mama! Hai da, Ciuciu! Mă, lasă acolo cutia aia, poate e curent, mă, mai electrocutez. Tati, help! Uitați ce fain! Floricele de primăvară. Nu se făcea nimic. Ce nu-i voie? Nu-i frumos.
Nu, ciuciule, nu-i frumos, mă. Uite ce faci mie aici. Uite ce frumos, mă. Dacă era soare, era mai frumos. Super. Dacă era soare. Uite-te la Ciuciu. Uite-te, Angie. Uite și el privește. Natalia. Și Natalia, da. Mami, era cu aici. Ia Unde? papa. A, tu mai ții minte că acolo este papa. Ia papa. A. Da? Tati. Vrea papa, da. Hai, tati, hai, tati. Așa. Ia papa. Așa. Hai că merem. Unde? Merem pe aici jos sau? Și pe aici și pe acolo. Da, pe acolo trebuie să mergem. Acolo? Da. Vrei să merem pe pod? Uite ce fain înflorit ăsta, ce flori mari are. Să faci niște poze frumoase. Da, Dar când vine, auzi, Angie, când o fi însorit, mai vine. normal că mai veni. Uite ce frumos este. Ce vrei să faci? Dar văd că e închis, Natalia, acolo. Da, e închis. E închis acolo, mami. Nu-i nimeni. Nu-i nimeni, mami, e închis. Hai de plimbare. Nu, hai la plimbare atunci. Ce fain e primăvara, vedeți? Și la Ciuciu îi place. Uite acolo cum caută în iarbă. Uite acolo. Ce-i Hai, mă, place? când te plătește nimeni să tai iarba. Mai ai? Uite acolo. Zici că dansează. Da, uite, cu barca, cu motor. Cu barca vezi? merge, vezi? Barca cu motor. Hai, Ciuciule. Hai, Ciuciule, că aveți grijă în spate. Ce faine sunt florile alea galbene. Chiar sunt faine. Da, am avut și nu. Da. O făcut odată și după aia să... După aia nu mai. Of, nu te dai aici ploaie. Picure, o leacă. Aici a fost târgul de Crăciun. Și aici e primăria. În spate la primărie. Unde mereți? Iară sapă. Ciuciu, vezi cum sapă Ciuciu? Uite acolo. Mă, Ciuciulache, mă bagă limba în gura mea. Așa, Ciuciulache, mă. Ce-i, Natalia? Da. Și casa asta a fost ceva înainte. Da, de Halloween, mami, da, nu e Halloween. Și
Acolo e podul. Uite ce pui pe fotografii și la lele casă, nu, Andy? Da, la lele. O să iasă, dar nu acum. Da, cam așa ceva. Ciuciu, unde te duci? Hei! Vine aici, mă! Nu fi rău! Cucurigule! Ce, Natalia? Hai! Ce e acolo? Nu-i, mami, hai, da! Nu-i, nu-i! Vrei să mergem până acum în spate, cu Prapocescu? Acolo unde meream cu Natalia, parcul ăla, la știi? Dar e departe. E departe, Poate deci... când o fie mai fain, nu? Da, când o să fie mai frumos, da, dar acum văd că s-o cam înnorat. Nu știu. Ce frumoase sunt florile astea. De primăvară, de flori, cum ar veni. Nu te Ciuciu. Nu te Ciuciu. Ce urât fac ciorile astea. Hai să mergem pe pod. O să fie și aici pe pod flori, ca anul trecut, numai acum văd că nu ori pus. Hai da, Ciuciu, hai cu mine. Fain este cu căciulița asta roz. Uite-te aici! Văd, Natalia. Să vezi, da, te uiți? Da, să uită. Ce, tati? Parcă o mai scăzut mureșul. El e iubitor cu copiii. Da. Foarte iubitor. Mulțumim. El e iubitor cu toate. Acolo e Hotel Astoria. Cu Ciuciu. Se uită și el, vezi? Hai, Ciuciulache, hai! Hai, Ciuciulache, hai! Mamă, până unde s-au dus ăștia? Viteză au!
Aici e strandul Neptun din Arad. Cine nu știe. Haide la not! La not, e frig acum, nu? Mai frig, mami. Putem să intrăm acolo să vedem, da. Acum nu putem înnota, că nu este apă, mama, în bazine. Ciuciule! Trag capul sangue. Nu. Ce frumos e cerul. Mamă, câți pini sunt aici pe strand. Mie îmi plac pinii. Uitați aici ce frumos sunt. Mami! Nu, hai. Dă mânuța și hai, da. Uite, Ciuciu-i deja jos. Ce viteză are Ciuciulache. Haide afară! Bine ați venit la strandul Neptun. Aici e caserie. Păi hai să mergem așa. Încet. Natalia, vrei să faci? Na. Dar nu-i nimeni aici. Cum să fie, mă? Îi. Da, Eu nu, dacă ei e pentru un adult. Și dacă ciugulești și eu ceva de acolo e suficient pentru mine, că eu nu mănânc. Aici, înainte, acum 20 de ani, a fost multă lume. Acum nu-i nimeni. Da. Hai că iar o să găvezi mâțele alea. Io, da chiar. Aici sunt mâțele alea. Bine zici. Da. Mai fac niște poze așa. Uite ce fain am florit tufa asta. Ok. Ce fain e spomii aici. Stăm jos? Da, adică acolo. Hai să aduci asta. Unde stăm? Aici. Acolo jos? Deja le-au găsit. Deja le-au găsit. În partea aia. Ah, mâna mea ce vă spun. Aici e Ratio Beach. Pe strand. Ok. Unde e aici? Rezervat, rezervat. Știu, e rezervat aici. Da. Trebuie să vedem și în partea asta. Și acolo e rezervat. Toate sunt rezervate. Deci numai sus acolo dacă mergem. Da, unde că plouă? Da. Aici e aici. Stai să nu se întreba, ține pe câine. Să-ți dau jos geaca. Exact. Că tot te faci. Hai să-ți dau jos geaca, că tot o faci. Ok? Și îmi pare rău de ea. Ia șervețele de mâncare. Da, Vita. Hai să-ți dau jos geaca. La Natalia întotdeauna îi place să mănânce aici spaghete. Ăsta e tatălul? Nu? Eu am mâncat acasă, gol la mine, Angie mănâncă o salată. Tu ai mâncat acasă? Că nu te-am întrebat. Și de ce nu Dacă am mănânci? mâncat câțiva gumbuți. Atât am mâncat. Vrei să nu zboară ăsta? Ah. Păi aia o pot ia. Ciuciu, stai cu mine, te urca pe mine acum! Ciuciu, stai frumos. Dar nu faci cu păr, stai cu mine jos! Asta vreau să zboare. Dacă vezi că dacă vede o mâță, nu ți-mi bine acolo. Știu că nu ți-mi bine. Asta te smulge cu tot cu scaun. Încă timp. Stai jos. Ăsta... Lasă și tu urechile, bagă limba în gură. A zice lumea că ești needucat. Bagă limba în gură, nu-i frumos. Mă, Ciuciulache. Știe că gloresc cu el.
Ciuciu, lasă mățele, du-te acolo. Hai, du-te acolo, hai. Stai cu minte, mă! Tu mă faci cu păr, pule! Dă-te șoastă pe mine! Au, ce greu e! Fii tu! Mă, tu ești bou sau câine? Stai frumos, Ciuciu! Stai jos! Stai jos! Aha, aude ciorile! Stai jos! Ciuciule, stai jos! Lasă-l faci! Așa! Poftă bună, iubita mea! Uite, vezi că stă jos! Așa te vreau! Stai jos! Trebuie să-i dau și le o spaghete! Dă și la ta! Stai! Așa, așa! Nu-ți place! Ță pe jos! Angie n-am mâncat! Ță pe jos că poate mâncă! Ță pe aici jos! Oh, avem o premieră, pauză. Ok, până Angie și Natalia mănâncă, merem un pic pe strand, cum se spune la noi. Nu știu unde am văzut o portiță deschisă. Aici văd că e închis. Ciuciu, nu-i voie! Oh. Voi ce tragi de mine. Ok. Am zis că nu-i deschis la bazine. Dar eu mă mai plimb pe ăsta până ei mănâncă. Hai, ciuciule! Hai să ne plimbăm! Terasa, Mureșul. Să fie poate că deschis. Mai văd o pisicuță. Pe partea asta l-am pe acum. Greu și să filmez și să mă plimb cu ăsta, trebuie să mă întorc acum. Am făcut teren de tenis aici. Așa se vede. Am mai fost de mult. Da, e închis și aici. Oh. Să mergem până încolo, ciuciulache. Știu. Bine, în primăvară întotdeauna nu era deschis, dar totuși se mai vedea lume. Obraznicule. Cred că totuși s-a mai făcut ceva. Să nu a fost. Hai, greu. În toate direcțiile mă trage asta. Mi-s curios să văd ce mai e acolo. Poate că va fi la vară ceva și pe aici. Pun un pic pe pauză.
Da. Da, cum veniți voi și îl tăiați și îl duceți acasă? Mă, dar fi fain unul din ăsta la noi. Să-l tăiem de Crăciun și să-l avem acasă. Ha, ce fain brad ar fi, mai ales ăla de mijloc, ăla e fain. Uite, mâncă iarbă. Natalia, asta face curent să aprindă becul. Da. Face curent să aprindă becul. Nu, ați fost pe strand? Cum a fost? Deci nu poți să mergi înăuntru. Uite, aici e plin de coni pe jos. Coni din aia de plin. Hai, Natalia. Ce vorbești acolo? Dar ce ai treabă cu Halloween-ul? Nu știu ce ai treabă tu cu Halloween-ul. Uite, e plin de coni, de plin. Mamă, ce fain! Ah, da. Chiar că ea să poză faină. Am făcut și eu câteva. Ciuciulache! Cio-cio! Natalia! Mickey! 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 Crezi cum îl știi de Mickey? Da, știe! Când îl chem așa se uită pe mine. Mickey îl cheamă! Mickey! Mickey! Dar nu, că în curte de multe ori îl chem. Ciuciu! Ciuciu! Uite, la pescuiește acolo, jos. O scăzut Mureșul, Daci. O scăzut bine. Mamă, dacă crește Mureșul, îți dai seama... Să nu telefonul. Nu. Să se ducă până la Ungaria. Dar nu, că pot să mă duc aici jos să-l iau, că nu merge în apă. Da. Natalia direct stă la poză. Mickey! Mickey! Nu te bagă în seamă. Cum stă ea la poze. Na, hai să mergem. Multă lume. Văd că în parc, aici, pe lângă Mureș. Da, lacăt, mamă, vezi? Da. Nu știu ce vrea să însemne. Știu că dacă cineva, cum să spune, se căsătorește, vine aici la pod și pune lacăt și aruncă în Mureș. Și cine se desparte, parcă... Nu mai știu cum e. Cine se desparte, ăla care s-a despărțit de jumătatea aia-altă, trebuie să meargă să caute cheia în Mureș și să deschidă lacătul. Nu știu, eu așa, parcă așa țin minte. Dacă știți voi acolo, că nu știu cum e cu lacătul ăsta, parcă așa m-a auzit. Chiar nu știu sigur, parcă așa m-a auzit, că cine se desparte de persoana cu care s-a căsătorit, trebuie să meargă în Mureș, să caute cheia și să deschidă lacătul. Da. Da. Da, aici e foarte greu să înnoți. Deci,
te duce în jos direct, nu mai vii la suprafață. Da. Stai că-l întreb pe Daci, că Daci știe mai bine. Eu așa m-am auzit cu lacătele astea, care îți puse Eu voi tati. pe pod. Daci, cum îți cu lachetele? Cu lacătul ăsta, cum e aici? Da, că nu mai știu. Dacă cu trastie. Și că să-și fixeze dragostea cu lacăt. Cu lacătul. Da, cu lacăt. Și aruncă cheia în mureș, nu? Da, să nu mai le deschide nimeni Și dragostea. dacă cumva se desparte, ăla care s-a despărțit de aia, trebuie să caute cheia. Nu știu, dar Să cei se mai în câștig sunt care vine să iei lacătul să duc la fier vechi. Da. Hai să mergem pe aici. Deci asta nu e nimic ce e la noi. În Austria. Graz este acolo un pod. Nu mai știu cum se numește apa, dar câte lacăte acolo, chiar că dacă mergi cu sacul, Știi unde am văzut multe? faci o grămadă de bani după lacăte. Când am fost în Köln, Daci. Da? În Köln, da, ne-am dus pe ceva pod. Ne-am dus pe ceva pod, mamă. Dar plin de lacăte era acolo, că de-abia nu mai aveai loc. Mi-am apucat mie, nu știu ce că Da. Deci aici au fost târgul de Crăciun. Aici, unde sunt... Ce-ai, mama? Îți place? Ți-am văzut un câine? Da. Am văzut unul pufos. Unul pufos și alb. Frumos. Am uitat cum îl cheamă. Pomerian. Pomerian. Ok. Atunci e Pomerian. Mergem pe aici așa sau mergem pe un parc pe acolo? Ok. Atunci mergem prin parc. Natalia, trebuie Nu te acolo, ciuciu. Să nu meargă acolo, Ciuciu. meargă ciuciu. Da. Hai, ciuciulache. Ciuciulache. Deci aici, în clădirea asta, ne-am cununat eu cu Daci, nu? Ce? Aici, în clădirea asta, ne-am cununat noi. Aici o să fie, mama, la vară, aici o să fie apă. Acum o să fie aranjat frumos aici, numai acum nu. E început de primăvară și încă nu au făcut nimic, dar o să fie, mai ales și în centru o să fie. Aranjat frumos de primăvară, de Paști și așa mai departe. Oare mai fi festivalul florilor, ca înainte de COVID? Da, chiar, mă, că nu a mai fost. Nu știu dacă o să mai fie. Așa frumos a fost. Anul trecut parcă au fost, sau? Anul trecut, nu știu. Chiar nu știu dacă a fost. Dacă nu a fost COVID-ul, nu a fost. Timp de 2 ani de zile. Anul trecut, nu a fost nici anul trecut. A fost cu Florica aici. Da, ai fost aici cu Florica, vezi că știi. Aici e ceva muzeu. Nimic, sus e mai mare. Da, sus e mai mare, e ceva muzeu istoric din ăsta. Din ăsta. Pe timpul războiului ce-a fost mai de mult. Am căutat pe net și mai sunt câteva muzee în Arad și în afara orașului. Da? Da. Frângiude, mai este.
area de defensă. Mamă, ce mă trage ăsta. Complexul muzeal. Da. Secția da, așa științe. Frumos, să zici că e un mic castel, așa? Da, e frumos. Ale naturii, da, și așa, ale naturii. Dacă merg pe partea aia altă, intri sus, știi? Dar aici nu. Și aici, și aici. Nu, sau sus, ei, ne-am dus până la ultimul etaj. Acum ți minte. Cu Melinda? Nu a fost. Cu Melinda și cu Natalia. Natalia era mai mică și nu mai putea de somn. Mamă, ce-a făcut. Da, i-a fost frică la Natalia. Ce fain. Da. Hai să mergem acasă. Natalia, trebuie să mergem, mama. Că s-a făcut rece. Natalia, 5 minute. Tati, hai. Nu hai vii? E curat? E curat. Hai să te văd. Vii! Nu prea mai alunești tu ca înainte. Ok. Mergem și până la profi. Vedem. Trebuie să mă duc până la profi. Dacă mai am motorină. Nu mai ai motorină? Eu nu mă simt. Da. Uite și pomul ăsta, mă, ce vechi, nici nu știu câți ani are, dar are un trunchi așa gros. Uitați aici, ce trunchi gros are. Și aici, chiar pe margine, au făcut albinele, uitați aici, sau viespi, cred că viespi, și au făcut cuib aici, înăuntru. Da. Și acolo, și s-ar putea că e uscat. Ba nu, nu e uscat, mă, că o mugurit. Da. Aici îi plăcea la Natalia când era mică să se joace cu copiii. Da, uitați aici, mamă, ce aici. Uai, de capul meu. Mă mir că mai trăiește pomul ăsta. Uitați acolo. Plin. Până sus. Acum văd. Nu știu, cred că e stejar ăsta. Stai să mă uit pe jos. Dacă e stejar, nici nu știu. S-ar putea să fie stejar. Cred că e stejar. E așa mare. Da. Văd. Hai, Natalia! Aha, ți-ai adus aminte. Da. Da, ce? Pomul ăsta cred că e stejar, așa-i? Hai, du-te. Da, cred că e stejar ăsta. După câte văd eu. Da. Sau? Pe frunze îmi dau seama, dar văd că nu e nicio frunză uscată aici. Ok, egal. O să vedem la primăvară, când ies frunzele. Hai repede! Oh, nu, oh, nu.
Repede, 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 repede. Mhm. No, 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 no. Mamă, ce e acolo sus. Cuib de ciori. Ok. Cuiburi de ciori. Uite acolo, dar ce plin îi dau în centru. E plin. E ocupat la hotel. Da? Exact. Nu mai sunt locuri. Nu mai sunt locuri la hotel. Da. Ciuciu, gata? Ai obosit? Hm? Eu cred că da. Ai obosit deja. Hai că mergem. Așa încet acasă. Hai, Natalia. Hai, Natalia, să mergem. Hai, da. Hai că mai venim când e frumos. Da, hai că mai venim, mama. Hai, David. Când o să fie mai frumos, mai venim, ok? Soare venim, ok? Bine? Hai. Ciuciu. Hai, da, Ciuciu, să mergem. Hai, Natalia. Ok. Ce te tragi, mă, zici că cine știe ce-o găsit acolo? Natalia, vin aici! Păi, nu am eu așa Ciuciu. încredere că nu se bagă ea la mașină, trebuie să avem grijă. Hai aici, mama! Natalia. Natalia, vine aici! Stai aici! Natalia! Stai aici, hei! Aici! Așa! Mamă, ce-o atins firele, ai văzut? Vreau să le tragă. No, bun. Hai că mergem la mașină. Sper că v-a plăcut mica noastră mare. O să mai urmeze mai multe filmări la plimbare de căldura. M-am făcut doar o mică plimbare. Pare rău că nu pot să sărit. Când o să fie însărit o să mângârească și mai mult pom și să arate Da, și să mai arate fain. și mai frumos, da. V-am lăsat. La revedere, Zi papa, Natalia. Gata. Thumbs up. Bye bye. Uite-te aici. Bye bye. Gata. Thumbs up. Thumbs Ai up. spus, Hai. am spus. Adică like. Like, da. La revedere.